Bună, eu sunt Luca, iar astăzi o să fac primul meu tutorial cum să vă jucați și să vă arătați fața în același timp. Păi, prima oară trebuie să intrați pe Mobizen ca să dați aici la setări. După aia, vedeți, face came și trebuie să dați aici. Și după aia trebuie să dați la ea din dreapta sus ca să vă meargă, dar la mine, chiar dacă apăs, nu merge pentru că este sus în stânga, este invalid și trebuie să fie ca să meargă să scrie acolo altceva. Și da, după aia trebuie să alegeți ori cerc, ori pătrat fața, cum vreți să fie și să vă vadă. Păi da, cam acesta a fost tot tutorialul. Dacă v-a plăcut și dacă v-am ajutat, nu uitați să dați like, subscribe, share și să vă abonați la canalul meu și pa!